Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Am văzut atacul masiv cu drone și rachete rusești de ieri, un nou record de 741 de drone și rachete rusești asmuțite asupra Ucrainei. În acest timp, administrația Trump a decis să reia ajutorul militar acordat Ucrainei și nu putem decât să nu observăm că Rusiei nu-i pasă de decizia CEDO care condamnă Rusia. Așa a apărut Dmitri Peskov, purtătorul de cuvânt al Federației Ruse, care de multe ori, nu știu, când îl văd așa, parcă mă adorme cum vorbește omul ăla, dar a apărut să spună că consideră că această hotărâre, această decizie a CEDO pentru Rusia este nulă și neavenită. Sigur că este nulă și neavenită pentru că Rusia este un stat criminal care se demonstrează că este din ce în ce mai mult ajutată, această Rusie criminală, de către, nu-i așa, China. Pentru că 70% din piesele dronelor Geran, Shahedurile rusești, care se numesc Geran, sunt fabricate acum în Rusia, dar cu 70% dintre piese din China, made in China. Atunci, eu cred că următorul pas al lumii libere ar trebui să fie în această zonă, ar trebui să fie în zona în care ar trebui să sancționeze China economic pentru acest ajutor esențial pe care îl dă Rusiei. Rusia care terorizează cu aceste drone Geran populația civilă ucraineană și din unele surse ucrainene, rușii vor ajunge în curând, în toamna acestui an, să lanseze atacuri de peste 1000 de drone asupra Ucrainei și în special asupra populației civile, a obiectivelor civile, iar acestea ar fi niște atacuri foarte, foarte mari. Singura soluție prin care acest lucru se poate opri este penalizarea Chinei și, doi, vizarea acestor fabrici de armament rusești cu armament cu rază lungă de acțiune, vizarea pentru a fi neutralizate aceste fabrici, pentru că dacă nu se vor duce la sursa problemei, rușii vor continua să le producă fără nicio bătaie de cap. Sau, dacă nu cumva se întâmplă vreo minune între timp, ca Rusia să intre în colaps economic și să se dezintegreze ca imperiu, așa cum a mai făcut-o și în 1992, după un război de 10 ani în Afganistan, unde, bineînțeles, a avut niște pierderi mult, mult mai mici decât acum. Dar acum, de data aceasta, sperăm noi, când Rusia se va prăbuși economic, să și ajungă la coada istoriei, ca să zic așa, pentru tot rău care l-a făcut în ultimii 200 de ani. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Keith Kellogg spune că Ucraina are nevoie de un nou plan Marshall, foarte de acord cu Keith Kellogg. Ajutorul militar pentru Ucraina, Statele Unite ale Americii reiau unele livrări după o pauză, spun ziariștii de la Reuters. Bombardament în toată regula, un bombardament masiv rusesc. Kievul a fost atacat de drone și de rachete. Există morți și răniți și distrugeri în mai multe zone. La final vă prezint hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului, cât și principalele știri prezentate de către analiștii think tank-ului american. O veste foarte bună: Keith Kellogg, care este reprezentantul special al președintelui american Donald Trump, a declarat că partenerii internaționali ar trebui să ajute Ucraina să se redreseze prin introducerea propriului plan Marshall.
Kellogg a subliniat importanța reconstrucției Ucrainei. El a amintit cum, după sfârșitul celui de-al doilea război mondial, SUA au introdus planul Marshall pentru Europa. Acesta spune și cred că ar trebui să facem același lucru pentru Ucraina. Foarte corect. În evaluarea sa, situația este foarte dificilă acum, așa că este necesar să obțină un armistițiu. Kellogg a lăudat foarte mult acțiunile președintelui Ucrainei și ale echipei sale pentru cât de sensibil s-au comportat. Diplomatul este convins că un armistițiu ar putea duce într-adevăr la sfârșitul acestui război. Ca fost soldat, îmi este greu să înțeleg nivelul de violență pe care îl vedeți acum în Ucraina, când pierzi peste 1 milion de soldați, este o crimă la scară industrială. Kellogg a adăugat că și civilii mor, iar orașele sunt distruse. Spre comparație, generalul în retragere a amintit că armata SUA s-a retras din Vietnam după ce pierduse acolo 68.000 de soldați. Și acum ucrainenii au fost de acord cu un armistițiu, dar a fost un acord unilateral, a declarat acesta. Da, pentru că rușii nu au vrut nici cum să îl semneze, secret, foarte puternici, și au avansuri pe linia frontului și atunci au zis, hai să mai tragem de timp să vedem unde ajungem. Eu sper să ajungeți la colaps economic, acolo vă stă vouă bine. Reprezentantul special al președintelui SUA a subliniat în mod special problema returnării copiilor ucraineni. Donald Trump, potrivit acestuia, este îngrijorat de această problemă, așa că a insistat în conversațiile cu președintele Zelensky că acesta ar trebui să fie unul dintre punctele de negociere cu rușii, iar liderul ucrainean a fost de acord. Kellogg a menționat că activitățile armatei ucrainene vor deveni legendă mâine. Ajutor militar pentru Ucraina. SUA reiau unele livrări după o pauză. Potrivit Reuters, citând surse, Statele Unite au reluat livrările de obuze de 155 de mm și rachete de înaltă precizie, GMLRS, către Ucraina. Potrivit publicației, Statele Unite au reluat livrările la câteva zile după ce administrația președintelui american Donald Trump a oprit furnizarea unor arme esențiale către Kiev. Reuters a transmis textual faptul că oficialii americani au vorbit sub condiția anonimatului, declarând că obuzele de artilerie de 155 de mm și rachetele GMLRS sunt acum furnizate Ucrainei. Sperăm să vină cât mai multe rachete interceptoare și chiar ATACMS, rachete cu rază lungă de acțiune, pentru ca ucrainenii să poată să lovească în adâncime obiectivele strategice rusești, nu doar cele militare, ci și fabricile care produc pentru industria de război a criminalilor de la Kremlin. Trecem la ziua 1233 a războiului din Ucraina și vedem că rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 920 de militari, 11 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 38 de sisteme de artilerie, 3 lansatoare de rachete și lista pierderilor rusești o vedeți în totalitate în această imagine. Mergem la o nouă știre, o știre proaspătă. Kievul atacat cu drone și rachete de către ruși. Sunt morți și răniți, distrugeri în mai multe zone. Vedem cum ardă blocurile ucrainene. Noaptea de 10 iulie, de 19 iulie, adică azi noapte, forțele rusești au lansat atacuri asupra Kievului cu rachete balistice și drone. În 8 districte s-au înregistrat lovituri și resturi de la țintele doborâte. 2 persoane au fost raportate ca fiind moarte, iar cel puțin 16 locuitori ai Kievului au fost răniți. O alertă de atac aerian a fost declarată la Kiev după miezul nopții. Canalele de monitorizare au raportat mișcarea dronelor de atac rusești din mai multe direcții. Curând primele explozii s-au auzit în capitală. Șeful regiunii Kiev, Timur Dacenko, a scris că în oraș apărarea antiaeriană ucraineană operează.
Ulterior, canalele de Telegram monitorizate au raportat amenințarea armelor balistice, adică a rachetelor, de pe teritoriul rusesc. După aceea, forțele aeriene au avertizat asupra deplasării unor ținte de mare viteză spre capitală, adică rachete. Au fost atacate 8 districte ale capitalei, infrastructura rezidențială, medicală, educațională, de educație, comercială și de transport, a declarat ministrul de interne Igor Klimenko. Printre altele, districtul Shevchenko din Kiev a fost lovit și vedeți aici aceste imagini, impact preliminar asupra unei clădiri nerezidențiale și cădere de moloz într-o zonă deschisă, a scris Tachenko. Ulterior, acesta a adăugat că o clădire rezidențială a fost lovită. În aceeași zonă, părți ale unei drone au căzut lângă o benzinărie și pe acoperișul unei case de la o altă adresă. Și vedem imagini. Știm că sunt mai mulți răniți, inclusiv o femeie de 86 de ani, chiar așa cum este să trăiești în Kiev, într-o noapte în care au existat aproape 10 ore alerte de raid aerian și amenințarea cu drone și rachete rusești. Vedeți și districtul cel mai afectat, Shevchenko, școala numărul 101 și vedeți civili care au fost afectați de acest bombardament masiv al Rusiei. Există morți și răniți, așa cum vă spuneam. Vitali Klitschko, primarul Kievului, a raportat că numărul persoanelor rănite în atacul rusesc a crescut la 16. 10 dintre acestea au fost spitalizate de medici, în timp ce celelalte au fost tratate pe loc, deci cu răni ușoare. Trecem la hărțile celor de la Deep State, a think tank-ului ucrainean Deep State, și pentru a vedea dacă rușii au mai avansat în ultimele 24 de ore față de... Vedem că în regiunea Herson, cât și în Zaporojie, rușii nu au avansat în ultimele 24 de ore. Mergem către regiunea Dnipru și, așa cum se poate observa deja chiar la sud-est, vedem că rușii au reușit din nou să ocupe o suprafață undeva, estimez eu, la 3-4 km pătrați, din localitatea Pidubne către Mirne. Mirne este o localitate micuță, dar vedem că rușii au reușit deja să pătrundă și în această localitate. Mai departe, mergând către Pokrovsk, observăm că rușii au mai reușit niște avansuri într-adevăr destul de mici, minore, în această zonă. Este vorba despre, în total, aș estima eu la 2 km pătrați, ocupați de ruși în ultimele 24 de ore, în Leonidivka, la sud de Toretsk, așa cum se poate observa din această imagine. Da? Vedeți foarte bine. Zona hașurată, și cu acest avans și cu celălalt de la sud, rușii au în acest moment, în ultimele 24 de ore, în jur de 7 km pătrați avans. În Chasov, iar lucrurile sunt stabile, așa cum se poate observa din această imagine. Dăm un ochi și pe zona pe zona Kupianskului, unde, iată, din păcate, la sud de Kupiansk, vedem că rușii au reușit de asemenea o penetrare, un avans în această zonă, mărim la 1 kilometru. La fel aș estima undeva la 2-3 km pătrați.
avansul rusesc în ultimele 24 de ore. Vedem foarte bine ce zone au fost afectate. Este vorba de faptul că rușii au înaintat către Zelenihai, o localitate care vor să o prindă într-o menghină și să o cucerească. Mergem mai la nord, în zona Vovchansk, vedem că ucrainenii au reușit să-i stabilizeze, să-i țintuiască pe ruși în această zonă, să mențină frontul. La fel sper eu să se întâmple și în zona Sumă, unde vedem foarte bine că rușii nu au mai avansat în ultimele 24 de ore. Dimpotrivă, comandantul șef al armatei, Oleksandr Sârski, spune că ucrainenii au succes în această zonă. Încă nu apare acest succes pe hartă, dar vedem în continuare că ucrainenii dețin această bucată de teritoriu în Kursk rusesc și această bucată în Tetkino. Mergem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 9 iulie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Așa cum știm, forțele ruse au efectuat cel mai mare atac combinat cu drone și rachete din războiul de până acum, în noaptea de 8 spre 9 iulie, deci acuz 2 nopți, cu un total de 741 de drone și rachete, o creștere de aproximativ 34% față de recordul anterior de 550 de drone și rachete rusești lansate în noaptea de 3 spre 4 iulie. Și știm foarte bine că ceea ce își doresc rușii, așa cum spun și jurnaliștii de la New York Times, care au relatat pe 9 iulie, că analiștii militari estimează că Rusia va putea lansa în mod curent peste 1000 de drone per pachet de atac până în toamna anului 2025, reiterând un avertisment recent al comandantului forțelor de sisteme fără pilot din Ucraina, majorul Robert Brovdi, conform căruia Rusia și-ar putea intensifica pachetele de atac pentru a include 1000 de drone de tip Shahed pe zi Geran, cum sunt fabricate în Rusia. Expertul ucrainean în război electronic și radio, Sergei Flash Skresnov, a estimat pe 20 iunie că Rusia și-a mărit producția de drone Shahed de 7 ori și a prognozat că pachetele de atac rusești ar putea include în curând până la 800 de Shahed, o prognoză care este în conformitate cu pachetul de atac rusesc din 8-9 iulie. Și știm că tot acest lucru se întâmplă pentru că Rusia își extinde semnificativ capacitățile de producție de drone cu rază lungă de acțiune pentru dronele Geran 2, modificate, analogul rusesc al dronelor Shahed 136 de origine iraniană, inclusiv prin deschiderea de linii de producție cu companii din Republica Populară Chineză. Deci Republica Populară Chineză, de la care noi importăm tot felul de bunuri de larg consum, produse cu ajutorul petrolului rusesc ieftin, care apoi să ne vină nouă să ne dea în cap cu ele, să ni se întoarcă nouă ca și un fel de bonus. 60% din exportul Chinei merge către lumea liberă. Creșterea continuă a dimensiunii pachetelor de atac este probabil menită să sprijine eforturile Rusiei de a degrada moralul Ucrainei în fața agresiunii ruse constante. Și vedem aici acest tabel care a tot crescut din ianuarie până la 741 de drone și rachete per pachet lansate împotriva Ucrainei ieri, în atacul masiv de ieri. Curtea Europeană a Drepturilor Omului, CEDO, a constatat că forțele ruse și separatiștii pro-ruși s-au angajat în activități militare ilegale în Ucraina între 2014 și 2022. CEDO i-a găsit pe ruși vinovați
de un sistem de încălcări ale drepturilor omului în timpul conflictelor din estul Ucrainei și în primele luni ale invaziei la scară largă a Ucrainei de către Rusia între mai 2014 și septembrie 2022, inclusiv atacuri militare fără discriminare, tortură, execuții sumare, utilizarea violului ca armă de război și deportarea ilegală a copiilor ucraineni. CEDO a menționat că Rusia a încetat să mai fie membra a Convenției Europene începând cu 16 septembrie 2022 și că Rusia rămâne vinovată pentru acțiunile anterioare acestei date. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, bineînțeles Dmitri Peskov, a respins constatările CEDO ca fiind nule și neavenite. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că Rusia perpetuează un mod sistemic de încălcări ale drepturilor omului legate de conflict, inclusiv deportarea și indoctrinarea constantă a copiilor ucraineni, tortura prizonierilor de război și a civililor ucraineni, utilizarea armelor chimice pe câmpul de luptă și acțiuni militare fără discriminare care afectează în mod disproporționat civilii. Aceste abuzuri au continuat mult după septembrie 2022 și rămân o parte esențială a culturii militare, a stilului operațiunilor ofensive și a politicii de ocupație a Rusiei până în prezent. CEDO a stabilit de asemenea tot ieri că Rusia este responsabilă pentru doborârea zborului 17, MH17 a Malaysian Airlines din 2014, în urma căruia au murit 298 de pasageri și membri ai echipajului, inclusiv cetățeni olandezi. CEDO a concluzionat că Rusia nu a respectat măsurile de siguranță adecvate la lansarea rachetei și nu a efectuat o anchetă eficientă în urma evenimentului. Cum s-ar putea ca Rusia să efectueze așa ceva decât dacă va fi constrânsă de un tribunal, precum s-a întâmplat după al doilea război mondial cu liderii naziști care se făceau vinovați de crime de război împotriva umanității. Vedem hărțile Institutului, Sumă, Lugansk, Kupiansk, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Iar la final vreau să vă transmit faptul că, iată, rușilor, nepăsându-le de CEDO, lansează tot mai multe atacuri asupra Ucrainei, asupra civililor, lucru care, așa cum vă spuneam la începutul materialului, poate să fie oprit doar printr-o acțiune atât împotriva Rusiei, asupra fabricilor rusești care produc aceste arme de tortură și de atac în masă, de crimă în masă, cât și asupra Chinei, care produc 70% dintre componentele unor drone de tip Geran 2 sau 1. În orice caz, inclusiv rachetele rusești au foarte multă tehnologie produsă de către China. Iar noi, așa cum spuneam, frumos și liniștiți, cumpărăm produsele din China. Produse care, din nou, trebuie să repet, sunt produse cu ajutorul petrolului rusesc, lucruri care se întorc împotriva noastră. Eu sper că atât Uniunea Europeană cât și Statele Unite ale Americii să ia niște măsuri pecuniare, concrete împotriva Chinei pentru aceste lucruri. Dacă ați apreciat materialul și considerați că acest videoclip merită să fie vizionat de cât mai multă lume, nu ezitați să-l distribuiți